Este o bucurie pentru mine și o onoare să particip la o asemenea întâlnire. A vorbit despre domnul Dinu Săraru, cred că este din partea mea și o impolitețe. Încă este o personalitate așa de mare și de puternică, încât eu nu pot vorbi. Asta doar vreau să-i mulțumesc mult pentru efortul pe care l-a făcut. Vreau să-i mulțumesc, să vin aici, vreau să-i mulțumesc pentru tot ce a făcut în viață, dar mai ales pentru aceste scrieri deosebite care vor rămâne în istoria literaturii române și nu numai, pentru a fi oglindă a ceea ce a însemnat țăranul român, adevăratul țăran român, nu fermier, ci adevăratul țăran român. Asta vă mulțumesc mult, vă doresc sănătate, să fiți sănătos, să vă țineți bine pe picioare, că noi avem nevoie de dumneavoastră, generațiile noastre, nu numai ca amintire, dar mai ales ca o prezență vie pentru tinerile generații, să știe și ele de unde am plecat, fiindcă până la urmă nu e așa, fiecare a doua generație sau cea mai mare parte a doua generație de orășeni s-au născut în sate, s-au născut la țară. Și au purtat, poate la treia generație, în spate, au purtat orășii. Nu trebuie să fie, să ne fie jenă, dar acei țărani adevărați și acea mentalitate adevărată despre care vorbim astăzi. Încă o dată, mulțumim mult să vă ținem dumneavoastră sănătos, să ne bucurați. Domnul Dinu Săraru s-a născut pe 30 ianuarie 1932, deci luna trecută. Zăpada nu ne-a lăsat, era programat 28 să vină și știți că s-au închis autostrăzile și n-a putut să vină. Deci a născut în județul Vâlcea, fiul al Corneliei Săraru și al Costică Săraru din comuna Slătioara de lângă Horezu. Acum se spun și pe mine mă prezintă lumea așa că sunt soțul nevestei mele, nu scriitorul Dumitru Augustin Doman, îl prezint și eu pe domnul Săraru, fiind tatăl Roxandrei Săraru, aproape la fel de cunoscută ca și dumnealui. A avut o carieră prodigioasă, n-a fost sau nu este numai scriitor, numai vă înșir pe scurt cariera domnului Săraru. În anii 50 a fost redactor la Radiodifuziunea Română. Era singura, de altfel, nu ca acum sunt atâtea. În anii 60 a fost pe rând secretar general de redacție la revista Secolul 20, ziarist la Scânteia Tineretului, secretar general de redacție la Luceafru. Era revista care a lansat atunci generația 60, marea generație 60, pe timpul lui Eugen Barbu cu cunoscutul cenaclu Luceafru de la Sala Oglinzilor, nu? În 68-69, șef al publicațiilor televiziunii române. Între 1977 și 1990 a fost director al Teatrului Mic. Probabil cine a fost a locuit la București, a fost student acolo sau știe ce se întâmpla la Teatrul Mic din București. Și după evenimente, în 2001-2004, a fost și director al Teatrului Național Ion Luca Caragiale din București, un fel de încoronare a carierei dumnealui. Ei, opera, deși cineva am citit undeva că ar avea o operă mai puțin întinsă, ei bine, nu. Are o operă vastă și variată în același tip, aș zice. Iată, 1966, Teatrul Românesc și interpreți contemporani. 1973, Al Treilea Gong. Era om de teatru, era critic de teatru și a debutat în 1974 cu romanul Niște țărani, pe care eu mi-aduc aminte că îl citeam în foileton în placă. În 1976 a publicat Clipa. Între 1981 și 1986 o trilogie, Dragostea și Revoluția.
În 87 adevărul toată ziua, după 1989 a publicat un fluture alb cu sânge pe aripi, Iarba vântului, trilogia țărănească, Crimă pentru pământ, o piesă de teatru, Ciocoii noi cu bodyguard. Trebuie spus că toate romanele domnului Ghenu Săraru, cred că toate, au fost ecranizate. În 2005, generalul Revoluției cu piciorul în ghips, iată și publicistul este, are o carte de dialoguri cu generalul Victor Stănculescu. Și, în sfârșit, avem aici ultimul țăran din Slătioară. La premii, cam tot așa, trebuie spuse cele mai importante. A luat premiul Academiei Române pentru romanul Niște țărani. Îmi aduc aminte că odată se făceau glume de-astea de anul nou, se dădeau câte o pagină în Luceafuru, scris Mircea Micu, romanul anului, Dinu Țăranu, Niște țărani. Premiul pentru scenariu cinematografic Clipa, Premiul Mihai Eminescu pentru Iarba Vântului, Premiul Liviu Breanu pentru Crimă pentru Pământ. Într-o vreme, mai am vreo trei fraze, așa, în afară de lucrurile acestea absolut obiective și... într-o vreme în care țăranul a devenit ceva de luat în râs, ceva peorativ, iar la vocativ chiar o înjurătură, țăranul pentru Dinu Săraru e simbolul unei civilizații, stâlpul identității noastre ca neam. A spus-o și în publicistic, a spus-o și în interviuri. Romanele au fost ecranizate pentru că ele au storie, au fir epic solid, au personaje memorabile, purtând nume insolite. Vă șir câteva numai pentru plăcerea de a le auzi, cam cum înșira în caietele principului Eugen Barbu. Coriolan Pomposu, Elefterie Teoforu, Bebe Burtosu, Ică Gorun, Doandu Patricianu, Onofrie Pârgariu, Pafnutie Zoitu, Zis Hergelegiu, Didi Sfiosu, Oaie Seacă, Jupânu, Vergiliu Dinică, Erotida, Maidaneza, etc. Romanul Ciocoii noi cu bodyguard stă la baza faimosului film Ticăloșii, film străveziu în care recunoaștem lesne mai toată clasa politică de astăzi, cu moravuri, cu năravuri, cu bune și rele. Sigur, Dinu Săraru, ca orice creator adevărat, este și un personaj controversat. A făcut publicistică în flacăra lui Păunescu, chestie care unii i-o reproșează acum, uitând că pe vremea lui Păunescu Flacăra era una din puținele publicații care spunea adevărul și care, sigur, era și propagandă și tot ce vreți. Dar se spuneau așa, a deținut funcții importante, a crezut că trebuie făcută cultura adevărată prin asumare partinică, în loc să numai să mârâi pe la colțuri fără a lăsa nimic în urmă. Suficient ca în ianuarie 90 să fie dat afară de la Teatru Mic de revoluționari actori de acolo, uitând aceștia că adevărata revoluție în Teatrul Mic o făcuse însuși Dinu Săraru timp de 15 ani prin montările memorabile pe scenele din Sărindar și din piața Cearoset. Numai Richard al III-lea cu ce vine acum în minte cu Ștefan Iordache la Teatru Mic, o montare de câteva ore care a ținut afișul ani și ani. Ucenicii se ridicau bezmetici împotriva maestrului, așa cum se întâmplă de altfel și acum în țărișoara noastră. Dar să revenim la țărani, la ultimul țăran din Slătioara, Vâlcii Domnului. Mă bucur că ne-am întâlnit, mi-era dor să mă întâlnesc cu dumneavoastră. Nu e niciun secret că ne leagă sentimente de prietenie și eu sunt chiar îngrupat că pot să fiu prieten cu un primarat de vestit și de iubit la el acasă. Și am venit aici cu mare bucurie. Mă bucur foarte mult că un coleg scriitor mi-a făcut o prezentare atât de frumoasă și de caldă. Și
nu spun că venind pe drum aici nu m-am gândit cum aș putea să vorbesc eu despre ultimul țăran de la Stradală, din Stradală, care sunt chiar eu. Pentru că lucrurile s-au desfășurat așa în istoria țării noastre, că fermieri începem să avem, țărani însă să numără pe degete și din păcate nu țăranul piere sau nu țăranul se rărește în societatea noastră. E vorba de identitatea națională și de spirit. Identitatea națională și de spirit este cea mai mare pierdere, după opinia mea, în acești ultimi 25 de ani, de când am intrat în veacul în care suntem, cu 90 începând. Pentru că, vedeți și dumneavoastră, toate țările care s-au impus și continuă să impună în lume, își apără cu ghearele și cu dinții identitatea. Ei trebuie să fie neapărat francezi, ei trebuie să fie neapărat nemți, ei trebuie să fie neapărat americani, ei trebuie să fie neapărat italieni, ei trebuie să fie portughezi. Ei trebuie să fie de undeva și să aparțină unei identități. Noi am început să ne diluăm această identitate, să ne plastilizăm și raspinării, să ne aplecăm asupra paporniței și să stăm cu paporneța în mână pe la curțile mari. Nu suntem identificați ca români. Nu e vorba de această întâmplare nefericită care pune în discuție identitatea de rom și de român. Asta e o poveste. Sigur că e dureroasă, pentru că și din cauza faptului că n-a fost cine să apere când putea și pe scaunul pe care putea să apere ideea de identitate națională, n-a făcut-o atunci, suferim și pierderea asta. Dar faptul că noi începem să devenim o mână de lucru oarbă și la noi acasă, nu numai dincolo de frontiere, e o problemă care este capabilă să ne dea fiori. Asta este cel mai grav lucru care se petrece cu noi. Noi observăm acum cu uimire că nu mai avem fabrică, nu mai avem uzine, nu mai avem nimic. Veneam spre dumneavoastră și tot așteptam coșurile de la celebrele uzine ca să mă întâlnesc cu domnul redactor șef și colegul meu scriitor și nu mai ieșea niciun fum de nicăieri. Când viu de la Sfătioara și să ajung la București, tot timpul mă invită niște prieteni de confra să tăiem pe nuzime chimice. Mi-e groază să tai pe nuzime chimice. Că eu am jartieră care trece cu mine. Nu văd decât geamuri sparte, coșuri care sunt numai fumegă. Nu văd decât tăblărie ruginită și spartă și disușit mai nimeni. Nici un om, nici o suflare. Erau 30.000 de oameni care munceau și erau fericiți. E ceva îngrozitor și atunci eu mai bine ocolesc. Revoluție, sigur că da. Peste tot trece câte o revoluție, depinde de cum o face și cine o face și cine răspunde pentru ea. Ideea este că această identitate a noastră s-a bazat pe orgoliu unor fapte trăite și făcute și muncite de un popor întreg. Că poporul ăsta trebuie să-și înceapă încet încet să-și aducă aminte că el a muncit în țara asta, că el nu trebuie făcut vinovat de cei care au furat țara ca a construit ca ei să fure. Și acum mă întorc la țăran, care sunt eu, la Slătioara. Sigur că la 82 de ani sunt un personaj mai puțin relevant, pentru că nici eu nu mai cunosc pe majoritatea, nici ei nu mă mai cunosc pe mine. Și cineva mi-a spus, de ce o să ajungi să te primi singur pe Slătioara, ca ultimul țăran. Așa este, pentru că eu mai cred încă în faptul că peste 3 săptămâni trebuie să răsară Floarea Paștului. Floarea Paștului este un argument al identității. Floarea Paștului ne dă sentimentul că exista o clasă aici, o pătură socială, de la care s-a născut identitatea, care a născut identitatea. Că patima țăranului pentru pământ n-a fost numai o patimă oarbă. Din patima asta a ieșit și Miorița, care ne-a identificat și ne continuă
continuăm să ne identificăm nume. Ați pronunțat aici un nume care pe mine m-a umplut de, așa, de emoții. E aici, în județul noastră, unul din puținele genii pe care le are România în momentul de față. Copil de țăran, stă la Curtea de Argeș. Este unul din puținii, 7-8 în lume, matematicieni, care, cum spunea Camil Petrescu, vede idei. E ceva extraordinar, se numește Gheorghe Păun. Este și membru Academiei Române, nu se duce, că nu-l interesează. Stă mai mult. Copil de țăran, țăran, din Curtea de Argeș. Unul din marile minți ale lumii contemporane. Nu-l bagă nimeni în seamă, nu știe nimeni. Dar am putea să defilăm cu ăsta unde vreți în lume. E chemat să duce, ține cursuri în America, în Japonia. Odată pe an, fiind, el a făcut un fel de cenaclu al matematicienilor, dar 7-8-10, care pot discuta între ei, că pot să înțeleagă. Și vedeți ce personaj extraordinar. O minte absolut strălucită din prima generație încălțată din Argeș, a ieșit un geniu al matematicii mondiale, al celor care visează cu ochii deschiși pe cer, ideile extraordinare, n-au nevoie de calculator, n-au nevoie de nimic ca să formuleze proiecte pentru viitorul acestei omenii. El este produsul acestei clase țărănești, acest Gheorghe Păun. Eu n-aș ști cum să-i mai fac o sărbătoare acestui om, că există. Am fost la Biblioteca Metropolitană, care și-a lăsat o carte de amintiri. Că el scrie și proză, scrie și poezie. E un personaj complex, însă celebritatea lui ține de matematică, de matematici abstracte. Am și vrut să stau mai mult de vorbă cu el odată, să-mi spună cum se formează ideile astea în capul ăsta. Să pun mâna pe tata să văd și eu cum ești un geniu și a început să râde. Am fost la lansarea cărții ăștia și m-am citit cartea. Un copil chiar de țăran, amărât, o grămadă pe curte, alergând după vaci, alergând după curci, alergând după rațe. S-a învățat singur la școala asta. Mintea lui a fost atât de prodigioasă. Niciun om politic din România de astăzi nu știe cine e Gheorghe Păun. Vă spun, dacă îi întrebați acum, pun eu, și câștigi pe o carte, de să zici, doamne, știi cine e Gheorghe Păun, dragul? Nu știe nimeni. Când mă așez acum, l-a scris ca ultimul țăran din sfârșitul ăla, mă gândesc foarte serios la cum te întorci din piața acasă. Este un sentiment pe care îl simt exact ca un țăran. Ideea este că faptul de cultură astăzi nu se bucură nici de respectul cuvenit, nici de sprijinul cuvenit și îl fericit pe domnul primar că susțin o revistă care arată atât de frumos Argeșul și mă bucur că există trei, mă enervează, chiar trei, așa că și eu dintr-un județ, dar nu spun părerea. Dar în orice caz, m-a impresionat când am văzut că revista asta trăiește de atâția ani și are cineva grijă. Dar e în orice caz preocupant. Și să mă întorc la țara, ca să nu credeți că oculesc povestea asta. În momentul de față, chestia țărănească, cum se spunea înainte, nu preocupă absolut. Noi primim informații că am mai primit niște bani, am mai din fondurile pe care Comisia sau Consiliul Europei, Comisia Europeană le acordă, cu câtă grijă se acordă banii ăștia de la Bruxelles pentru țăranul lor. Am făcut un tapaj întreg și am supărat pe prietenii mei de la Lenin. Și pare rău că i-am supărat, dar că nu se poate ajunge la Arnota. Arnota este taborul românesc, taborul ortodoxiei românești. Este un loc sfânt. Acolo e mormântat cel mai mare ctitor de cultură și de creștinătate al românilor. Mai mare decât Ștefan cel Mare, Matei Basarab. A făcut mai multe biserici și mănăstiri decât Ștefan cel Mare. A tipărit cărți în limba română. A tipărit primul tratat de drept în limba română. Primul, după care se învață și azi în facultățile, pravila de la Govara. După care se află și se învață și azi în cine mândrim că în program analitic a facultății de drept e o carte de asta. Acum sunt prindesc câteva sute de ani de la trecerea în neființa lui
Matei Basarab. Vor trebui făcute niște sărbători. Noi trebuie să re-înnobilăm și să revitalizăm aceste repere morale, aceste repere identitare, ca să avem, să ne putem bucura de noi înșine. Pentru că dacă trăiești într-o țară fără repere, n-ai niciun criteriu, n-ai niciun Dumnezeu. În anul ăsta va fi sărbătorit în același timp un strănepot al lui Brâncoveanu, al lui Matei Basarab Brâncoveanu. Va fi o sărbătoare națională, pentru că ăsta a fost cel mai mare shakespearian martir din Europa Evului Mediu. Cel mai mare sacrificiu pe care l-a dat Europa Evului Mediu în spațiu spiritualității a fost acest domnitor român, care a avut multe păcate, pentru că era spoliator, dar a apărat identitatea, a construit identitatea, a construit imaginea diplomației românești, pentru că era extraordinar de legat de curțile europene și cu relații pe care acum or să dezvolte foarte tare și care ne reprezintă pe noi într-un moment în care nu se mai vorbea despre noi în istorie. Sigur că după aia a urmat epoca Faraulete și s-a ales praful o bună bucată de vreme. Dar sunt țări întregi care nu trec pe lângă un om de știință, cum e pe unul ăsta, în viață, pe lângă un scriitor, pe lângă un artist, pe lângă un preot, pe lângă un schivnic. Eu vă dau numai exemplu acestui monseniori Ghica, pe care a fost beatificat de catolici și care a fost una din marile personaje ale culturii românești, un mare filozof român, că a gândit în limba română și cu gândire română. Și noi nu știm asta și a trăit până în veacul ăsta. Și martir al lagărilor și închisărilor comuniste. Dar, dincolo de toate, este o expresie a unei inteligențe naționale, provenind dintr-o familie de boieri și de domnitori români care au fost foarte integrați națiunii române. Dacă noi nu vom reîmpânzi țara cu asemenea monumente de spiritualitate, nu vom câștiga foarte mult și nici noi nu vom avea puterea de a fi mai demn decât suntem, mai curajoși decât suntem, mai capabili să fim vertical decât suntem. Bă, am să vă dau un exemplu al Franței, care este, să spunem așa, vârful culturii și nefărămâne. În anul 2007, Franța a sărbătorit 14 iulie sub semnul lozincii Franța rurală și eternă. Deci acum 7 ani. Franța rurală și eternă. Și asta a fost lozinca sub care francezii și-au sărbătorit ziua națională. Și ea a fost sărbătorită astfel în toată Franța. S-au făcut sărbători în toate orașele, în toate satele, în toate capitalele de regiuni, cu manifestări ținând de cultura identitară locală. Și Franța a fost împărțită în patru, de patru fețe de mese, ca niște trișlaifere, de la un capăt altul al Franței, în cruce, și puse, s-au întins de-a lungul Franței, și fiecare comună prin care trecea acest trișlaifer, punea pe el în ziua aia bucatele, obiectele, tot ce ținea de identitatea pe care o ține pe el. Ceva extraordinar. Păi dacă francezii în 2008 s-au bătut pentru ideea identitară cu Franța rurală și eternă, deci nu s-a încheiat soarta ruralității, dacă francezii. Noi cu atât mai mult care, din păcate, noi nu mai avem țăran, dar țărim, trăim după o mentalitate țărănească, foarte înapoiată, ceea ce este absolut paradoxal și aproape grotesc. Cred, în continuare, v-am ținut mult, v-am ținut prea mult, dar cred foarte mult în continuare, vă spun, și nu este, cum să spun, credința unui om care a îmbătrânit și să ține cu ghearele și cu vinții de idealurile lui de acum, la jumătatea veacului trecut, în 1950, am intrat eu în presă și când mă aduc aminte, mă bunește și pe mine de sus și mai ia și frica în același timp. Nu sunt argumentele, credințele, idealurile unui bătrân obosit de viață. Eu m-am chef de viață, dar cum ar ajuta Dumnezeu, aș mai trăi. Că mi-ar place să trăiesc și aș vrea să trăiesc, dar să fac ceva. Să nu mă învârt în jurul meu ca să mă iluzionez că fac ceva. Acum mă țiu de această revistă. Acum m-au făcut ambasador al turismului românesc, rural românesc.
am fost în Elveția, când mi-a apărut o carte în Elveția, și am nimerit în ziua, în duminica, în care la primărie veneau țăranii coborâsără cu vitele din munte. Cum era noi coborâtul oilor, ei n-aveau oi, aveau vite. Și veneau la primărie dimineața cu exemplarele de lux ale gospodăriilor. Și urmau să primarul să acorde premii. Și am stat și m-am uitat, aveau niște boi mari, niște viței mei, niște vaci extraordinare. Și ăștia cu gânetuța după ei, cu un făraș ca să nu se întâmple nimic, cu o sticlă cu ăsta care stropeau ca să nu fie pata, o vaca bălegată sau nu știu ce. Și mergeau cu ele de niște ăștia haburi extraordinari, căpesele extraordinari și de jur, prin jurul ghitului vacilor și vițeilor ăștia și boilor ăștia, imense gerbe și coloane de flori care costau o avere, așa îi prezenta și toată primăria pe trepte, un consiliu și stabilea care a avut cel mai frumos bibor, cea mai frumoasă bărbă. Și a zis, domnule, prin țara care a ajuns la cer cu civilizația, să întoarce și la primărie vin și arată ăștia când coboară vintele primarului și îl dă premii și vacile astea. Mânca câte o bacă, îl lua așa câte o floare, de-aia orhidee, mă băga în vârstă. E ceva extraordinar. Un cult al muncii, un cult al țăranului, un cult al pământului, al țării, al bucuriei de a construi o țară în Elveția. Vă mulțumesc, v-ați spus destul.